Ce-a mai zis? N-au murit. Ce-a mai zis și Vali? Chris, dacă am luat 2 miliarde, îți boss. Chetar. Boss chetar ești. Uite că nu moare. Nici unul nu moare cu ei. Trebuie imediat că Polănescu. Uite cu ei nu moare. Asta și pe aia. Da, ăștia nu mor. Hai că de fac, mă. Asta e Chris? Am pierdut mașina cu 20 carboni, băga mea și pula în mașină. Hai, dați-mi magic. Hai, dați-mi magic. Ia pe unde? Bau, gad, mă, din pula mea aici. Lasă arma. Ce că-i proști. Bă, dacă îi dau lui unul mai multe gloanțe... Ăsta e Chris? Nu. Nu? Ok. De fapt, stai că trebuie la spital, mă, că deja mai nervez. Nu, lasă-mă puțin, că... Andrei, îmi trimiți și mie link